Auziți cum cântă corul, cum răsună întregul vir, s-a născut Mântuitorul în cetatea lui David. Slavă celui ce domnește, celui prea înalt mărire, căci Hristos ne mântuiește prin credință și iubire. Ne rupe de speranță și cu pacea sa cerească, ne desfântă cu tezanță sfinții lui să biruiesc. Taina care a fost păstrată și ascunsă în satel, copilașul fără pată s-a născut în Betleem. El care a fost cu luna, slavei de neprihănire, el cu tatăl a fost una în splendoare și mărire. Preferă să îmbrace lutul, corp de cai omului, să ne fie nouă scutul el din cerul a venit. El era înțelepciunea și cuvântul creator, prin el s-a creat minunea, cel întreg strălucitor. El a fost mai înainte decât orice început. Apoi am văzut deodată îngeri strălucind mulțimea, cântând vestea minunată sus pe bordă în înălțime. Și pornind în căutare, am aflat cum i s-a spus, pe tronul dintre salvare s-a născut Hristos Iisus. Cum e scris în cartea veche, cum prorocii au vestit, chiar în acea din timp pereche, Domnul i-a pregătuit izbăvirea din robie, din păcatul cel murdar, să știi, fiul tău, Marie, este mântuire în dar. El este o scripitoare, cum prezice și Balaam, soarele care răsare din sămânța lui Avram. E prorocul despre care Moise a prezis că vine, el e arca de salvare pentru cetele creștine. El e trandafirul voi, care cântă Solomon, este mirele în odăi, cuții sfinte din Sion. Să-i aducem nouă, să-i aducem nouă.
Leul care biruiește aruncându-l jos din cer și mereu îl nimicește pe răzlețul Lucifer. Și luând în mână cartea cea închisă cu pregeți, a plecat să-l vină moartea și pe îngerii răzleți. El s-a prezentat în fața Tatălui Ceresc și Sfânt, hotărât să-și dea viața pentru cei de pe pământ. Un copil cu un balaur pentru noi se războiește, iată chipul cel de aur la pământ se prăbușește. Căci părăția sfântă al veșnic voivod, care minge care cântă viclenia lui Rol. În zadarul cu să-l prindă pe Iisus cu vicleșul, magina cui se prindă de cui s-a morțifut. În zadar am pus să-l țină în mormântul sigilat, că Hristosul fără vină dintre morți s-a înviat. În zadar cu demonstrații unii îl tăgăduiesc, că surorile și frații, sfinții, îi mărturisesc. Noi cu munții și cu marea și cuvântul nevăzut îi aducem întinarea celui antinăscut, cu păstorii din câmpie și cu magii din parat, cu acei din veșnicie cântăm neîncetat. Într-un braț, într-o iesle, s-a întrupat.